Drumul la 4 schimbă la manotină, e bine. Dar bine cum acum, te rog frumos să rămân în pachetel. Că nu l-am mai găsit. Distribuția la mine o schimbă cam cum nu. Să le rămân de de acolo. Și de cine să vin la mine, mă duc copii. Dar dacă e și alternatorul și alea, nu știu ce probleme. Să nu am apitele, mă. Dar nu întreabă tu. Și s-a pe doar. Am uit la gău. Acum, din asta de vânzare... Nu, uite, scoate fără. Ce fost de vânzare în Nu doar asta. De ce ai? La cap pișatul a fost făcută. Ce aia mai aia? Ai. Te pui pe ea și Nu vrei! Nu m-am supărat. Radu, îl ducem înapoi. Îl ducem înapoi? Bagă înapoi în mașină, după ce Dar vrei să-l duci acolo la Edi și să stați împreună pe ea, copii? Da. Vrei așa? bagă-l înapoi, am spus. Uite la fără să observă. Îl pachetează și bagă-l înapoi, că nu-i întreg.